Campionatul național de karate s-a desfășurat weekendul trecut la Complexul Sportiv Olimpic Izvorani. Campionatul a fost organizat de Federația Română de Karate, iar la această competiție au participat și sportivii de la Clubul Grifonis. Ca și în alte dăți, sportivii severineni au demonstrat că sunt foarte bine pregătiți, reușind să ajungă pe podium. Sunt antrenor la Clubul CS Grifonis Oado Cai din Robeta Turnu Severin, împreună cu colegul meu Popescu Gigi. În weekendul trecut am participat la Campionatul Național de Oado la Izvorani, București, unde am participat cu 23 de sportivi, obținând astfel 13 medalii de aur, 18 de bronz și 15 de argint. Țin pe această cale să mulțumesc primăriei Drobeta Turnu Severin, părinților, copiilor și tuturor celor care s-au implicat și au făcut posibil această competiție. Pentru că sportul de performanță face parte din prioritățile autorităților locale, acestea au sprijinit Clubul Grifonis. Primăria municipiului Drobeta Turnu Severin a sprijinit și acest club de sport, cum sprijină și alte ramuri sportive din municipiul Drobeta Turnu Severin. Este important până la urmă ca sportul să fie practicat de cât mai mulți, în special de copii. Mă bucur faptul că și acest sport este din ce în ce mai atractiv pentru cei mici, pentru că un sport, știm foarte bine, practicat de mic înseamnă sănătate atât fizică cât și mentală, ceea ce este cu atât mai impresionant pentru aceste rezultate ale acestui club de karate este faptul că inclusiv un senior a obținut două medalii de aur la aceste campionate naționale, iar acestea chiar sunt rezultate impresionante și merită toate felicitările noastre. 23 de sportivi au participat la această competiție, unde au dobândit rezultate remarcabile. Aceștia au obținut 13 medalii de aur, 15 medalii de argint și 18 medalii de bronz. La acest campionat național am obținut locul 1 la comite minus 84 de kilograme individual și locul 1 la kata seniori individual. Ați mai obținut până acum un astfel de... Da, multe campionate naționale, multiple campion național, în 2019 locul 2 la campionatul european. Am obținut medalia de aur la kata individual și medalia de argint la kata pe echipe. Cum au fost adversarii tăi? Au fost foarte bine pregătiți. La Campionatul Național de Karate Oado Riu din București, de anul trecut am luat aurul. De data asta nu a fost la fel de bine, am luat bronzul. Dar sper ca data viitoare să fie rezultate cât mai bune și în caz că voi merge la Campionatul European, care anul trecut, sper să am rezultate cât mai bune, să vin cu aurul acasă. La această competiție au participat aproximativ 200 de sportivi din întreaga țară. La eveniment, pe lângă sportivi, antrenori și părinți, a fost prezent și președintele Federației Române de Karate, Octavian Amzulescu.